Salutare, Memo, și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Episodul 3. Episodul 3, construirea casei. Hai să începem cu asta. Nu mai te bucura. Chiar începem, dar... O să mă gândesc cum să construim casa. Normal, că noi că da, așa frumos, dar nu se poate. Ok? Unde duci? Poate de alea, mă, uite, de-astea, fă. Ce? Walkball plane. Nu? De-asta. Fac da, bă, la le place la aceste construcții. Deci, Da. mă gândesc cum ar fi casa. Bă, nu fac mă din tot. Am pus tot să stai cu adică. Ia mă cum nu se pot, pardon, puțin mai aproape să merg. Și să începem. Deci o să fac o lopată, că da, cât ai rămas? Olei, mi s-a părut că ai mult. Fac o lopată. Ia și tu ai ca să ai experiență. De ce la urmă? Ok. Stai să fac un double chest. N-am pus crafting pe el. Fac crafting-ul noi în două. N-avem crafting. Ce crafting? Sau nu. Poate seara frumos. Ce bine. Ah, fac eu noapte. Lolololo. Mă rog să fac o căsuță. Ce? Să fac o căsuță. Nu, că te trebuie să mai auzi. Nu, dar eu vreau să fac o căsuță. Știi că știi special principal, da? Am văzut când ai trece pe acasă. Și acum îmi fac o lăpăție. Am văzut sărit de mine. A, te culci? Așa. Lololo, sper că nu s-aude ușa care s-a auzit în casă. Da, nu contează. Mă las să-mi fac asta. Deci nu. Nu. Sunt rău cu tine, din păcate. Nu. Îmi fac două peți. Fac. Tu mă ajungi de jeresc, nu că nu-ți faci nimic. Hai. Poate fac, nu fac așa. Ce faci? Nici nu te zici putem să aici. Nu fac să mă copă, măi. Dacă fă, tai ceva. Ai suport. Aha. Deci mă gândesc cum va fi casa, dacă te-am gândit. Nu uita să... O să dai cu pacul ăsta alb de aici, bă, să... Stai, bă. Păi nu. Că nu știu. Ia fă-ți odată acolo. Nu știu. Asta e. 1, 2... Oh, shit. Trebuie să fie un pic mai încolo, că aici bubui creeper-ul și avem gaură acolo. După nu pot un dor. După mă din dor jos, sap, mă. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da? 1, 2, 3, 4, 5. Da? Nu știu ce faci, dar hai. 1, 2, 3, 4, Fac și eu o lopată? Ce? Nu, că o să pui tu lemnul pe aici pe el. Oh, nice. Faci fundație. Poate mai face gândul ăsta, că e prea pătrus. Oh my god. Direct, la mine nu vede ce se întâmplă, dar... Nu așa. Știi ce mai în față? Nu știu mai aici. Ops, n-ajung acolo, fac. Fac e lag. Mai laghi. La mine a fost puțin lag. Nu, ajunge să acum să luăm aici. Dacă-ți dau lemnul ăsta, iar nu ăsta. Dă-mi acolo. Mamă, dar nu vreau cu de ăsta. Păi nu, mă, că nu facem, o să fac și cu de ăla. Că de la pui pe jos. Nu de asta, fă neprelucrat. Prelucrat, pardon.
Ai pus, Doamne, Alexie. Cât peste tot. Da, și probabil că lui Elixul. Cam toți care îi vedem Alex. Sau ne pe la scară, Alex. Puteai să-ți faci și la tine în inventar, dar nu fă pe tot. De ce? Păi mai trebuie să fac cea cu el. Cât mai are? 2 bucăți. Nu. Mama, mă stac. Bine, fă acolo lemnul, pune lemnul ăla pe jos. Sper că reușim să facem casa al treilea episod. Să filmăm. Sperăm. O faci. Și mamă, nu am nici pic de lag. Ok. Mama, ce-ai făcut fix egal, frate. Stai să mă gândesc. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Ups, nu pune lemn acolo. De ce? Nu ți-am zis, am zis decât acolo vă bundați. Și acum ce fac? Încep pe în sus? E? Încep pe în sus? Nu, că faci cum de la unde sunt la colțuri, sparge unde ai pus tu lemn. În colțuri. Și acolo pui work de la normal, să că-ți dau de ăsta, normal, pui aici. Ai lucrat? Nu, da, normal. Pui și unde sunt două găuri, pui. Îl faci de, cred că faci de 6 înălțime. Înțelegi? Nu pune așa, nu-l pune așa, nu-l pune așa. Trebuie să-l pui cu capul în jos. Să știi, așa, acolo. Oh. Și nu pot să fac. Așa. Și aici am un paște. Toate trebuie să vedem, da? Stai că lasă cum pus asta. Nu, acolo. Bă, n-ai făcut în cop, n-ai făcut în topor? Ba da. Trage cu topor. Nu-mi place cum se deschide, dar mă fac și topor. Nu mă like, subscribe. Așa? Fac. Facem așa frumos. Facem și astea. Acum facem cu lemn de la prelucrat sau cum faci? Pune în sus, am zis, cu lemnul ăsta. Te uiți în sus. 6, uita. Nu cu ăsta una. De la ăsta încep cu 1. Când urci 1, 2, 3, 4, 5. Stai puțin, lasă 5. Așa un pic. Mai mă zic eu când mai pui. Acum cu bară. Stai. Nu contează că e fluid. Nu contează. Ai luat o ușă, tu dacă trebuie să dai. Nu pun unde trebuie. Merge cum se duc ușile. Așa. Cât e filmarea? 9 minute. O să facem și ferme, o să facem de toate. Bă, mai vorbește și tu. Că tu ești. Da, mă, da. Facem ferme, facem, dar vreau, deci eu vreau
Mult. Survival. Vrei survival game? S-ar putea... Să filmăm că fac eu rost de mapă. Dacă calculatorul nu poate. Calculator, dar... Nu știu cum să meargă mie. Cum nu o să meargă calculatorul. Cu câte FPS să ne meargă jocul. Să nu se înjurați. Măcar înjurați, dar nu o să facem, poate dacă vreți, vă și facem și, cum adică, cum se zicea, promovare dacă vreți să facem, că doamne mai, Mai dăm. ia, stai puțin, stai că mă știu eu, dă-te. Cât ai pus? 5. Așa, faci eu sau uite, lipsești. O, să te urci cu lemn. Ia și mai tăie lemn. Mai te pur, da? Hai și lemn asta. Ia-l. Când să mai pun și un ce? Pun și mâncare de făcut. Așa. Fă și un double. Double? Da, așa fac acum double. Iva, stai că se trebuie. Mai repede, hai mai repede să mă mișc. E mai ia lemn. Dar mai pune și tu. Răbdare. Mai am 8 lemn de ăsta care îmi place mie. Ok. Trebuie să mă uite așa. Ca să arătă fain pentru început. O să mă gândesc, uite aici. A, știu ce mai faci aici. O să tai cu capul ăsta urât. Fac ce dai de pescuit. Înțelegi? O să facem și pescuit. Mă dă, ce mă? Facem pescuitul, facem multe. Nu. Dar dacă nu cred că o să ne încadrăm, o să mai filmăm și în episodul 4. Da, dacă vreți. Ținem o serie multă. Ținem seria, cred că vreo 100 de episoade. O să facem și Ender Dragon. Nu? Și Wither-ul, adică Wither-ul nu e pe vreo. Ok, hai pe seară. Nu mor vaca. Ale mulțumim acum. Hai, haide, Alex Zero Gaming, ce faci? Mi-a morțit mâna. Și mie. Ce crezi cu pacă? A, care mi-a fost cum pacă aici, lol. Vrei să tăi cu pacă ăsta puțin? Nu e puțin. Da, nu-mi place unde cum stă și e de la mare. Pardon, ăsta e la mare. Sunt bărbit? Puțin. Opa. Pardon. Se duce opa. Copil. Acum am... Terminăm. Cum e 13 secunde. De cât e filmarea? 13. Minute mai sunt? Hai să terminăm filmarea. Hai ce-am Cam fac. atât cu acest episod. Nu lăsați să lăsați like, subscribe Și ne vedem pe data viitoare. ne vedem pe data viitoare. Bye, bye. Pa, pa!